Bună ziua, mă numesc Barta Carol și sunt fondatorul, coproprietar și administrator Leco Impex. Pe această cale doresc să mulțumesc tuturor colaboratorilor, angajați, clienți, furnizori pentru bună colaborare din 2024 și vă doresc sărbători fericite, an nou fericit și să avem împreună un an 2025 fructuos. Mulțumesc și la mulți ani! Fodor Vencel vagyok, a Leco Impex cég operációs igazgatója, és ezúton szeretnénk minden egyes ügyfelünknek és egyben beszállítónknak is egy áldott, békés karácsonyt és egy sikerekben gazdag új évet kívánni. Bună, eu sunt Feri și aș dori să vă mulțumesc tuturor din partea echipelor de vânzări din cadrul companiei Leco pentru o colaborare excelentă pentru anul 2024. Fie ca sărbătorile de iarnă să vă aducă bucurie și momente deosebite alături de cei dragi. Vă dorim Crăciun fericit și un an nou plin de succes, realizări și sănătate pentru anul 2025. Din partea magazinului Leco Impex din Târgu Mureș, vă dorim un Crăciun fericit și un an nou plin de succese. Din partea echipei tehnice de la Leco Impex, vă urăm sărbători fericite! Sunt Nadia de la magazinul Leco din Târgu Mureș. Vă doresc un Crăciun fericit și un an nou plin de realizări. Mă numesc Tamaj din departamentul distribuției și vă doresc un Crăciun fericit și un an nou plin de realizări. Eu sunt Kinga. În numele secretariatului vă dorim un Crăciun fericit și un an nou plin de realizări. Din partea depozitului Târgu Mureș vă dorim sărbători fericite! Echipa Leco Agro vă urează sărbători fericite și multă sănătate! Echipa Leco Serv vă urează un Crăciun fericit!